direcția loviturii principale armatei ruse și ne apropiem de mănăstirea Sfânta Cruce. Locul se numea la Haideu sau la Doi Pieri. Deci unde e construit acum Mănăstirea, da. mănăstirea? Acolo au căzut bombele incendiarii pe grosul trupelor rusești în atac. A, deci în zona mănăstirii și nu a Bortei Dracului. Dar Borta Dracului la 100 de metri. Credeam că e mai mare. Dar până la mănăstirii ruși au mers cu canoane, descărcat trupe acolo. Poate în stânga-dreapta erau desfășurări pentru lupte. Poate aici în zona mănăstirii au găsit grupați. Că Borta Dracului e în dreapta, mergem și coborăm în Borta Dracului. Din Borta Dracului de mănăstirea. Am înțeles. Deci la stânga e drumul spre Poiana Linguranilor, iar în dreapta... Culeșa Sărată, da? 2 km. Da, iar în dreapta mergem spre mănăstire. Iată înainte mănăstire. Deci ne ținem direcția loviturii principale. Armate ruse, stânga-dreapta armata rusă a atacat. Dar aici au fost axul central de atac. Aici e un fel de luminiș care e natural. Mai încolo s-a săpat un pic. Ei, aici, în capătul a ajuns armata rusă în atac, cică. I-au ajuns de fapt peste deal. De aici a fost bombardamentul, în partea asta. Deci am ajuns la mănăstirea Sfânta Cruce. Aici se cheamă locul ăsta la Doi Pieri sau la Haideu. Frontul mănăstirii am imediat, la 400-500 de metri sus. Borta Dracului este în dreapta bisericii, cum uităm noi la dânsă. Borta Dracului. Greșit să spui că mănăstirea la Borta Dracului, aici Haideu se cheamă. Borta Dracului era în partea dreaptă. Sus, în urmă. Exact ca un ciubăr. O diferență de vreo 100 de metri. Da, e suficient ca să Ca un lighean. în necazuri. Aici armata rusă a intrat pe marginea Culeșului. Culeșul e pe acolo. Ăsta e dealul Căprăriei, ce vezi în stânga. O luat cu atac dealul Căprăriei. Regia românească era în vârf. Bombea în partea stângă și acolo. Și acolo, prin fântâna consulată, pe acolo, carul ăla, i-a luat în spate. Pe acolo avem ușor. Bătrânii considera Borta Dracului și locul unde e construită. Dar nu-i corect, Borta Dracului partea cealaltă. Că armata rusă s-a repet la Nemțușor peste deal înspre Borta Dracului, dorind să-și reia atacul. Borta Dracului a prins proiectile. Proiectilele au prins unii suntem noi și în partea cealaltă. Extraordinar. Vitorie era Ion Argatu. Cel bătrân, nu cel tânăr. Titorie Ion Argatu, da? De la Boroaia. Preotul exorcist bătrân. Preotul de la Boroaia. Despre aceste tunuri sunt... Nu, sunt repozite de armata, dus în 2000-2004. Scrie acolo. Am înțeles. Deci nu sunt tunuri originale din... Da, nu sunt tunuri românești, anii 60. Nu sunt tunuri românești. Deci un osoar cu osemintele militarilor. Cred că din toate armele căzuți. Lumânărar, da? Și osoar. Nu, lumânărar pentru eroi, pentru morți, pentru viși, pentru copii cu copii dispăruți, vii, adormiți. Da. Și pentru eroi. Deci să aprindem o lumânare pentru eroii neamului.
militari români, ruși și germani. Morți în gara în 44, în luptele de la pe culmea Preșului, Târgu Neamț, Mănăstirea Neamț, Nemțușor. În punctul ăsta denumit la Haidău, sau la Doi Pieri, Unde e biserică? Mănăstirea? unde biserica. În perimetrul ăsta, de câteva mii de metri aici, armata rusă s-a retras, pregăteau un nou S-a contraatac. retras după primul asalt. După primul asalt. Atunci artileria germană, din marginea pădurii Branești, în zona Casa Sadoveanu, Colț, Branești, Zimbrănii, au deschis foc, inclusiv artileria germană de pe deala Vânători. Grosul proiectilor a căzut aici. Borta Dracului și punctul Haidău. Punctul Haidău este de biserică. Borta Dracului la 200 de metri după drumul din dreapta noastră, care vedem acum. Da, și toată zona asta s-a fost bombardată cu proiectile incendiare. Până la marginea pădurii, unde am venit noi, ne-am oprit pe o dată. Deci, pe Poiana Cruce și pe drumul Groșului. Deci pierderile mari aici au fost. Aici e epicentrul bombilor. Acum au căzut stânga, dreapta, în față, în spate, aici. Iar osoarul e făcut cu o semită găsită sus în vârful crestei. Da. Când a fost linia românească, ultima linie. Da, cine știe că linia românească a fost folosită de toți. Înțelegi? Morții cine măcar azi înapoi? Și o găsit, cum o știu cel că a fost pe acolo flot. Deci așa s-au găsit oasele. O știu că sunt gropați sau odată întâmplător? Nu erau îngropați. Eu găsit cum? Așa, deasupra. Au găsit oase pe pământ. Da, pe pământ. Prin frunze. Arme acolo, încă au adus aici căștile, bocanci erau, dureau ca la gheți, erau buni, erau... Cu tot cu pantalon, cu haine. Da, Dar ce soldați erau? Români sau ruși sau da, germani? și De care erau? Soldați români, ruși sau nemți? nu că doi erau bocanci, erau altfel turețile, nu ca a noștri. Vânători de munte, sferi de cizmă. Da, erau diferite, erau. Vânători de munte. Unul era împușcat în cap, aici pe o gaură, tip, da, care Da. încă părinții i-au Și spălat. căștile unde le-au pus? Căști? Le-a luat armata. Probabil că le-au dus la Arme alte... este și le-a luat Au armata. găsit și armament. Da. Și cartușe, și Da, tot. și puși, și Da, toate. tot le-a luat armata. Și și uniformele unde-s? Flendurile alea de haină Pe putride. alea putre de așa, tot le-au pus acolo. Au găsit ei centură, Da, cartușieră. pe o găsută, adică centurile alea de fier erau. Și unde mai sunt resturi? Cineva cu muzeu cu ele? Pe acolo le-au pus în biserică, în mormântul ăla, tot.